Bună și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi o să jucăm din nou Minecraft și o să vă arăt cum se zboară cu elitra. Să vă arăt cum se zboară cu elitra. Dar înainte de asta vreau să vă arăt ceva. Deci, noi trebuie să mergem acolo sus, să facem, să zburăm cu elitra, că e frumos. Dar mai întâi trebuie să mă urc așa. Pentru că mi-e foarte mult. Ce oraș frumos am, dragă. Deci am ajuns aici. Acum mă dau pe Settings, Creative Survivor. Și să începem. Trebuie să săriți. Deci stați un pic. Stați puțin. Băi, eu am nevoie să stau. Doamne, maica. Deci ajung aici sus. Era să cad. Gata. Și acum trebuie să sărim o dată. Și trebuie să aud așa. Uite, a pus-o frumos. Și să vă arăt cum aterizați. Și am aterizat. Eu am făcut chestia asta. Să vă arăt cum am făcut chestia asta. Deci aici n-am pus nimic, am făcut coșciugul. Aici am făcut câțiva nene. Și m-am făcut o zi de 1, 2, 3. Și aici tot 1, 2, 3. Și aici 1, 2, 3 blocuri. 1, 2, 3 blocuri. Și am pus așa și am pus în poziția asta. Trebuie să dați de 8 ori. Dați de 8 ori. Deci acum ați învățat cum să zburați și cum să aterizați. Trebuie să țineți click apăsat. Punct. N-am nevoie de floare. Și să știți că cu artificiile colorate puteți lua damage și puteți muri tragic. Tragic, de unde-s pisicuțele mele? Dar în curul mamelor de pisici. Nu-mi trebuie mie acum pisici. Și nu mă interesează că am spus o prostie. Și mama mă lasă să spun chestii din astea. Două în curul mamei sau tu e mama lui de lucru sau tu e mama lui de joc. Tu e mama lui de copac. Tu e mama lui de pământ, de floare, de porc, de cer, de soare, de nori, de tot. Tu e mama lui de cave, tu e mama lui de zombie. Mai repede merg așa decât cu Minecraft-ul.
de porchi. Ba nu, nu-i pui de porchi. Am eu vedenii. Pui de porchi e problema mea. Deci, ca să puteți intra în casă, trebuie să ajungeți aici, pe scările astea. Mergeți pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Aba nu, pe partea cealaltă. Ca să știți, am făcut toată casa asta. Toată această vilă frumoasă. Și intrați pe aici. Și aici o să ajungem sus la mașini. Aprindem și stângem mine. Da. Deci aici mergem jos. Și aici avem niște mașini foarte interesante. Asta e o mașină turată. Scuzați-o pe sora mea, nu o băgați în seamă că e cam... vorbește cam singură. Și aici o să ajungem în casă. Am făcut chestiile astea ca să pot să mă pun aici. Chiar e foarte ok. Aici. Și să vă arăt care este camera mea. Și asta este camera mea făcută de mine. Acesta este un cover din acela stufos. Cred că aici o spune niște ghivece, dar nu acum. Aici astea sunt boxele. Aici e un calculator cu tastatură. E cuib, nu am nevoie de niciun cuib. Astea sunt haine de iarnă. Asta e o pijama și două haine de ocazie. Pot să le combin. Ciorapi, pantofi, ghete. Aici avem o baie frumoasă. Uitați ce frumoasă este această baie făcută de mine. Săpun. Și bravo mie! Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți episoade din Minecraft, nu uitați să apăsați butonul de like și să-mi dau armura jos. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!